Slăvit și binecuvântat să fie Domnul Iisus Hristos. Amin. Acela care este prilejul întâlnirii noastre din locul acesta, după masa zilei de astăzi. N-am venit un alt scop, iubiți frați și surori, dragi prieteni, care ați venit la casa lui Dumnezeu. Singurul scop care îl avem este să îl sărbătorim pe Domnul Iisus Hristos. Amin. Și m-aș bucura tare mult ca toți care suntem după masa zilei de astăzi să avem același gând cu toții. Să sărbătorim pe acela care într-o zi ca aceasta s-a născut în Iesrea Betleemului. Numele Lui este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Amin. Cu sute de ani înainte, prorocul Isaia, la capitolul 7, versetul 14, spune un cuvânt profetic așa de frumos. Îl cunoaștem cu toții. De aceea, Domnul însuși va da un semn. Iată, Fecioara va rămâne însărcinată, va naște un fiu și va pune numele Emanuel. Dumnezeu este cu noi. Știți, cuvântul acesta, în mod special, credincioșii lui Dumnezeu, ei îl știu, îl cunosc. Știu ce s-a profețit cu sute de ani înainte, prin prorocul Isaia, dar vreau să vă spun ceva, că de multe ori, chiar credincioșii lui Dumnezeu uită această făgăduință, această promisiune, uită că Dumnezeu Iisus Hristos, acela care a spus că Dumnezeu Iisus Hristos, Emanuel, este cu noi, de multe ori noi nu mai simțim. Nu mai simțim lângă noi, nu mai simțim cu noi, nu mai simțim pentru noi. Mă rog ca după masa zilei de astăzi, toți care suntem aici, ne-am adunat într-un număr așa de frumos și vreau să vă spun că adunarea aceasta a făcut o dragoste a lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Noi n-ați venit să ne vedeți pe noi. Noi n-am venit aici doar de dragul unuia sau altuia. Noi am venit de dragul Domnului Iisus Hristos. Amin. Doar dragostea lui Dumnezeu este dragostea care unește credincioșii și unește pe oameni. Și mă rog ca în ziua de astăzi, toți care suntem aici, să plecăm cu lucrul acesta când plecăm acasă. Dumnezeu Emanuel este semnul lui Dumnezeu Tatăl din cer, că este cu credinciosul. Amin. Amin. Când v-ați adus aminte ultima oară? Prin strântorarea grea prin care ați trecut. Prin problemele cele mai grele care le-ați avut. Atunci când n-ați mai văzut scăpare. Să vă aduceți aminte că Dumnezeu a spus Dumnezeu Emanuel este cu noi. Amin. Dumnezeu Emanuel vrea să fie cu tine, indiferent de unde treci. Chiar dacă de multe ori este greu pe unde treci. Dumnezeul acela ține promisiunea și pe Dumnezeul acela îl glorificăm cu toții. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Sunt multe persoane în ziua de astăzi care au venit pentru prima dată la casa lui Dumnezeu. Și mă rog în mod special persoanele care au intrat pentru prima dată în casa Domnului, în după masa zilei de astăzi, la această sărbătoare a nașterii Domnului Iisus Hristos, ca Dumnezeul numit, Dumnezeu al păcii, Domnul păcii este Domnul Iisus Hristos, slavă Lui, acela să vă inunde inimile cu pacea sa. Amin. Mă bucur să văd părinții lui Andreea Sfârcoși pentru prima dată, ei sunt cu noi la închinare, de la Lugoș, împreună cu fratele Andrei, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Am văzut în zona aceea niște frați pe care îi cunosc de mai mult timp, dar pentru prima dată în casa Domnului și mă rog ca Domnul să binecuvinteze și pe ei. Amin. Și pe cei care nu vă cunosc, vreau să vă spun, vă cunoaște Dumnezeu foarte bine. Amin. Mă rog în această zi, acel Dumnezeu care mi-a schimbat cândva viața mea, să vă schimbe și viața dumneavoastră și viața noastră a tuturor. Și vreau să vă spun ceva. M-aș bucura tare mult să plecăm mai mult din casa lui Dumnezeu. Amin. Amin. Pentru cei care ați venit, poate și gândul lui Satan este să bârfiți niște lucruri care s-au întâmplat în casa Domnului. Mă rog ca Domnul să vă mustre chiar acum. Nu se prea spune de la amvonul bisericii așa ceva. Frații și surori, într-o zi ca aceasta, vestea lui Dumnezeu a fost o veste bună, o veste de bucurie pentru, nu pentru baptiști, ci nici pentru penticostali.
și nici pentru, eu știu, să zic, creștini după Evanghelie, ortodoxi, catolici. Vestea bună a lui Dumnezeu este o veste pentru tot norodul, pentru toți oamenii. Vă rog ca în această zi să ne prețească Bunul Dumnezeu pe toți. Amin. Și să plecăm mai pocăiți decât am venit. Să plecăm oameni mai buni decât am venit. Ce credeți? Că Domnul Iisus Hristos a venit în lumea aceasta să aducă cerul pe pământ? Într-o zi ca aceea s-a unit cerul cu pământul. Și parcă am vrea ca acel cer să rămână de fiecare dată aici pe pământ. Amin. Dar vreau să vă spun ceva. Cerul lui Dumnezeu este un cer în care va locui neprihănirea și va locui sfințenia lui Dumnezeu. Și în cerul acela vor intra oamenii care în lumea aceasta, plină de păcat, în care a venit și Domnul Iisus Hristos, și-au deschis inima pentru Domnul și au dat voie Domnul Iisus Hristos să locuiască în inima lor. Și primul lucru care îl face Domnul Iisus Hristos când intră în inima omului este să curățească, să dea afară răul. De multe ori suntem așa de răi încât nici nu vă puteți imagina. Acum vreau să vă întreb. A curățit Iisus în viața noastră tot răul care este acolo în inimă? E greu să răspundem la întrebarea aceasta. Care de-a face cu pocăința, cu sinceritatea, cu smerenia. Am avut un ciclu de predici și cei care sunt acasă Domnului, vreau să cred că ei nu mai pot să audă nici de mare, nici de năvod, nici de broaște, nici de crustacee, nici de raci. Și înainte acestor sărbători a nașterii Domnului Iisus Hristos, Dumnezeu mi-a dat acest cuvânt. Și am vorbit în 2 duminici despre pilda năvodului, o pildă la care suntem chemați cu toții care ne numim copii de Dumnezeu. Și singura meserie pe care o are un copil de Dumnezeu, adică un pocăit, este să fie pescar pentru acela care este Iisus Hristos Domnul și este Împăratul lumii. Și aș vrea să vă întreb, iubiți frați care ați ales să veniți astăzi în casa Domnului, lucrați pentru Domnul. Sunteți gata să lucrați mai mult pentru Domnul? Ați înțeles că suntem chemați cu toții să umplem barca? Barca este a Domnului Iisus Hristos. Barca este biserica răscumpărată de Domnul Iisus Hristos. Unii dintre noi s-ar putea să fim chiar în această barcă și spun cu toată puterea și cu toată dragostea, slăvit să fie Domnul pentru cei care sunt în barca Domnului Iisus Hristos. Pentru că atâta timp cât suntem în barca Domnului Iisus Hristos și ne străduim și avem toată responsabilitatea că atunci când barca merge la mare, să fim găsiți buni înaintea lui Dumnezeu, ca să primim cununa vieții făgăduită de Dumnezeu. Putem să avem speranța aceasta și nădejdea că vom merge în cerul sfânt al lui Dumnezeu. Glorie lui Iisus! Amin. Dar s-ar putea să nu-ți placă în barcă. De multe ori în barcă e pământ. De multe ori bat vânturile din toate părțile, vin valurile, vin vârtejurile, dar sunt credincioși care nici nu mai știu ce-i barca. Ei nu mai știu ce-i biserica, iubiții Domnului. Și Iisus Hristos a venit într-o zi ca aceasta, în lumea aceasta și dacă n-am luat să vină, era un lucru. Dar Iisus a venit să moară. Glorie lui Iisus! A venit să moară pentru păcătoși ca mine și pentru păcătoși ca tine și pentru toți care suntem aici. Și pentru cei care au primit mântuirea în dar prin credința mântuitoare Domnul Iisus Hristos. Spune cu toată adunarea, slăvit să fie Domnul! Amin. Duhul Sfânt să lucreze după masa zilei de astăzi. Venind la casa lui Dumnezeu, știți cum vin oamenii? Nu mai au poftă, nu mai au chef, credincioși
Parcă nu mai avem nevoie. Parcă le știm pe toate, parcă le cunoaștem pe toate și parcă nu mai e nevoie să-mi spună nimeni nimic. Mă rog ca după masa zilei de astăzi să se audă vocea lui Dumnezeu pentru toți. 400 de ani Dumnezeu n-a mai vorbit. Cartea Maleahi s-a închis și Vechiul Testament s-a închis. Dar într-o zi ca aceasta dăm slavă lui Dumnezeu care a decis din nou să vorbească. Și mă rog ca în această zi Dumnezeu să vorbească în locul acesta. Amin. Frații care vin parcă se obișnuiesc cu omul care vine la amvon să vorbească. Dar dumneavoastră rugați-vă să vorbească Dumnezeu într-o zi ca aceasta. Amin. Pentru că atunci când vorbește Dumnezeu, omul acela simte. Numai Duhul lui Dumnezeu poate să cerceteze omul. Mă rog ca viețile noastre a tuturor la care suntem azi aici, Duhul lui Dumnezeu să le cerceteze. Amin. Și Duhul lui Dumnezeu să ne facă conștienți pe toți că avem cu toții mare nevoie de Domnul Iisus Hristos. Aș vrea să vă vorbesc despre un Crăciun fericit. Mi-a schimbat Domnul predica. M-am pregătit pentru totul altceva. Și vreau să cred din toată inima că Dumnezeu nu greșește niciodată. Amin. Pentru mine este un pic mai greu, de aceea vă rog să vă rugați, frați și surori. Să vă rugați pentru mine ca Dumnezeu să vorbească. Amin. Și ca Dumnezeu să lucreze. La 500 zile de sărbătoarea nașterii Domnului Iisus Hristos, sau haideți să spune sărbătoarea Crăciunului, cele mai des folosite cuvinte ale noastre, toți care suntem aici, sunt cuvintele de a ne adresa celor dragi ai noștri, prietenilor noștri, cunoscuților noștri și le dăruim ce? Sărbători fericite. Crăciun fericit. Asta este urarea tuturor creștinilor, indiferent de ce dominație sunt ei. Dar este o urare care ne-o facem și de multe ori nici nu o înțelegem, frați și surori. Acum, înainte ca să vedem doar câteva lucruri, pentru că timpul este foarte înaintat și vreau să vă spun că n-aș vrea să văd fețe plictisite în casa lui Dumnezeu. În prezența lui Dumnezeu ar trebui să fim plini de bucurie. Amin. Acum aș vrea să vă întreb, v-ați fi dorit să fiți în altă parte? O întrebare la care aș vrea doar în paranteză să o pun. Că s-ar putea să fi fost la ora aceasta undeva unde să fi sărbătorit altceva. Dar nu pe acela care trebuie să fie sărbătoarea credincioșilor. Am spus-o săptămâna trecută că dacă ceva este, sau ca și sărbătoare, este ceva sărbătorit incorect, este sărbătoarea nașterii Domnului Iisus Hristos. Crăciun fericit. Cu berea în mână, cu țigarea în cealaltă, cu gândul mai știu eu unde, și arunci o vorbă așa, fără să o controlez. O vorbă lumească. Dați-mi voie să vă spun, să nu vă supărați. Nu e pentru nimeni adresat aici. Eu vorbesc la general. Eu îmi doresc doar ca Dumnezeu să vorbească fiecare dintre noi. Dacă ne regăsim, m-aș bucura ca Domnul să ne facă conștienți că avem nevoie de pocăință. Și atunci când vorbește Dumnezeu și sunteți în casa lui Dumnezeu și n-ați luat nicio decizie, veți pleca așa cum ați venit. Mă rog ca în această zi toți să luăm decizii ferme. Dar să nu le luăm fără Dumnezeu. Și nici fără Duhul lui Dumnezeu. Să le luăm înțelepte prin Duhul lui Dumnezeu. Amin. Amin. Pentru unii, Crăciunul înseamnă muncă mai multă. Surorilor, să nu vă supărați. Eu nu vreau să supăr pe nimeni. Astăzi eu să iau cu unii. Ele își fac un pic mai multă muncă în această perioadă. Pentru alții înseamnă petrecere. Pentru alții înseamnă vizite acasă. Tot aud, e sărbătoarea familiei. Vin oamenii de peste ocean. Vin părinții la copii, merg copiii la părinți. Vin nepoții să duc acasă. Vedem pe site-uri. Numai acasă e Crăciun. Numai împreună cu cei dragi poate să fie Crăciun. Copiii, ei așteaptă Crăciunul mai mult decât noi toți aici. Dar dumneavoastră știți de ce l-așteaptă.
M-aș bucura ca la acești copii să nu vină moșul, că noi nu credem în moșul. Vreau să le spun și pe față. Chiar dacă unii cred. Noi nu vestim Evanghelie limpede, frați și surori. Eu nu diluez Evanghelia pentru nimeni și nimic. Vreau să plătesc prețul pentru Domnul Iisus Hristos. Eu mă aduc aminte de vremurile frumoase pe care le-am petrecut împreună cu părinții mei, care sunt departe de mine, așa cum sunt unii părinți dintre cei care suntem azi aici. Și v-ați fi dorit ca la această sărbătoare, măcar la această sărbătoare, să fiți împreună cu părinții. Pentru cei care au harul acesta, Domnul să binecuvinteze. Iar pentru cei care nu avem harul acesta, să fim cu cei dragi ai noștri, mă rog ca Domnul să umple golul acela. Și de multe ori, chiar și cadourile acestea, am experimentat-o pe pielea mea, în familia mea. Nu-mi place să vorbesc despre alții. Se aud multe lucruri. Știți ce se întâmplă? Chiar și copiii lași aceștia. V-ați bucurat de cadouri? Da, v-ați bucurat. M-aș bucura ca această bucurie să rămână pe un timp mai lung. Că știți ce fac? După scurt timp merg și trag părinții de mânecă. Și parcă ar vrea și altele. La copilul meu trebuia în fiecare zi, pentru perioada aceasta, să mă duc să-i pun sub braț ceva acolo. De multe ori și cadourile care ne le facem și pe moment sunt prețioase. Ele trec. Pentru că orice are de-a face cu lumea aceasta, vreau să vă spun că este trecător. Într-o zi ca aceasta, Dumnezeu din cer alege să facă un cadou pentru întreaga omenire. Biblia îl numește nespus de mare. Cadoul acesta este Iisus Hristos Domnul, Fiul lui Dumnezeu. Un cadou care l-a făcut pentru fiecare dintre noi care suntem azi aici. Aș vrea să vă întreb, fără să dați răspuns. Ați fost curios de cadoul acesta? Știți? Haideți să vedeți cum e un cadou. Dacă aici, înăuntru, aici, ar fi un cadou pentru mine, nu pentru noi, pentru mine. Și cineva mi-a spune, uite, frate drag, acolo este un cadou pentru dumneata. Și eu îl ignor. Nu mă interesează. Nici măcar nu mă duc să mă uit. Și chiar dacă mă duc să mă uit și poate văd că este ceva acolo, nici măcar nu mă interesează să despachetez. Să văd ce-i înăuntru. Că numai dacă vezi ce-i înăuntru, poți să vezi. Bă, e ceva de care te-ai bucura, e ceva care ți-ar place. Așa este și cu cadoul pe care îl face Dumnezeu omenit. Unii nu sunt interesați. Cei mai mulți oameni nu sunt interesați de cadoul acesta. A fost o viață tulbure atunci. Și este o viață tulbure și ziua de astăzi. Majoritatea oamenilor, ce credeți? Că se interesează într-o perioadă ca aceasta despre acela care a venit să fie cadoul minunat și să fie mântuire pentru fiecare om? Sau într-o zi ca aceasta, oamenii care îi cunoaște, nu pe cei care îi cunoaște, pentru cei care nu cunoaște nu putem să spunem nimic. Oamenii care îi cunoaștem sunt mai degrabă interesați de lucrurile pe care vi le-am spus. Așa să vă întreb. Eu nu pot să întreb decât pe cei care sunt prezenți. Apropo, Dumnezeu nu vorbește decât celor la care au ales astăzi să fie aici. Eu m-aș fi bucurat că sunt mulți frați dintre noi care sunt plecați. Am zis să nu începe să faceți numărătoare, să vedeți cam câți ar fi Biserica Golgota. Că nu-i treaba nimănui. Asta e treaba lui Dumnezeu. Noi credem din toată inima că Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, la vremea lui Dumnezeu va adăuga în biserica aceasta oamenii care trebuie să-i adauge Dumnezeu. Noi ne bucurăm de fiecare dată de fiecare suflet care alege să fie casa lui Dumnezeu. Pentru că atunci, în momentul când ai venit în locul acesta, vreau să spun pentru toți care sunteți azi aici, Dumnezeu pentru fiecare are mesaj. Dar asta depinde de noastră. Unii s-ar putea să aibă urechile închise acum.
Unii până ajung acasă uită. A doua zi, dacă îi întrebi, este imposibil să-ți mai spună ce s-a vestit de la ambolul bisericii. Iisus Hristos este darul lui Dumnezeu pentru mine. Și Iisus Hristos este darul lui Dumnezeu pentru fiecare dintre noi de aici. Și aș vrea să spunem cu toată adunarea și cu toată bucuria, slăvit să fie Iisus Hristos. Amin. Cine primește cadoul acesta, adică cine este curios de cadoul acesta, poate să devină fericit. Cadourile lumești le fac fericiți pentru tine. Eu știu că sunt tineri aici. Eu aș vrea un pic să mă duc un pic de la predică, pentru că vreau să-i ating pe toți. Ei când sunt tineri, primul lucru ce vor și ce doresc este să aibă o mașină faină. Mă refer la băieți. Fetele își doresc ele unele lucruri. Știți și cum e cu mașina asta faină? Când o ai, pe momente bucuri de ea, mai ales la început, și după cât timp vezi că parcă nu e așa de faină. Nu știți. Nu mai merge așa cum ar trebui să meargă. Ce ar vrea să o schimbi. Când îl primești pe Iisus însă în viața ta, în inima ta, când primești cadoul lui Dumnezeu, este o fericire eternă de care poate să aibă parte fiecare om de pe planeta aceasta. După masa zilei de astăzi, mă rog ca toți care suntem aici, acceptați cadoul lui Dumnezeu. Nu mai spuneți ușor Crăciun fericit și tu n-ai nimic de a face cu acela care, de fapt, ar trebui să fie Crăciun pentru tine. Nu vă mai spuneți, frații mei, dragi prieteni, care nu cunoașteți pe Hristos, nu aveți nimic cu Hristos, sărbători fericite. Și dumneavoastră nu sunteți interesați să sărbătoriți pe Domnul. Dumneavoastră sunteți interesați la această sărbătoare de totul și de totul altceva. Sau și m-am gândit de unde vin toate lucrurile astea. Cât de păgâne ar trebui să fie. Ar trebui, frați și surori, să ne gândim foarte serios. Atât am să face la această sărbătoare a Domnului Iisus Hristos. Și oamenii, în loc să sărbătorească pe El, vedem ce sărbătoresc. Dumnezeu la Crăciun a hotărât să comunice, să trimită un mesaj special. Și mesajul lui Dumnezeu special la Crăciun a fost prin îngeri Iosif, apoi Mariei, apoi păstorilor și magilor. Dar vreau să vă spun ceva. Și nouă astăzi tuturor. Dumnezeu ne trimite un mesaj prin însuși Domnul Iisus Hristos. Cum îi să știi? Într-o zi ca aceasta. Imaginați-vă acum pe câmpia Betleemului niște păstori, oameni însemnați, fără carte. Însă așa a ales Dumnezeu din cer. Să meargă un înger și să le ducă vestea aceasta în bucurie. Că într-o zi ca aceasta li s-a născut un Mântuitor, care este Hristos Domnul. Cum ar fi să înțelegi lucrul acesta? Că astăzi, dacă ești aici, Dumnezeu vrea să-ți trimită prin Domnul Iisus Hristos un mesaj de bucurie. Un mesaj de fericire. Un mesaj de pace. Un mesaj care poate să fie pentru tine astăzi, nu în altă zi, astăzi. Mântuire. Slăvit să fie Dumnezeu. El este mântuirea noastră. Nu se poate căpăta și dobândi mântuire decât prin credința în acela care este Iisus Hristos Domnul. Slăvit să fie numele Lui. Frați și surori, dacă am pierde semnificația acestei sărbători, pentru noi toți care am fi aici, ar fi cea mai mare pierdere. O pierdere fantastică. Și mă rog ca toți care suntem aici, niciodată, să uităm această semnificație. Ce s-a întâmplat de fapt într-o zi ca aceasta la sărbătoarea Crăciunului. Interesul oamenilor pentru această sărbătoare în zilele de astăzi și în mod special în zilele acestea de sărbătoare, oamenii au alte interese. Oamenii au alte preocupații. Și la nașterea Domnului Iisus Hristos, credeți că a fost altfel? N-a fost altfel, dragii mei. Doar un grup restrâns de oameni au fost interesați de Iisus Hristos.
doar păstorii. Atunci când i s-a spus, știți ce au făcut păstorii aceia? Oameni buni, n-au mai stat pe gând. Și au spus păstorii așa: haidem să mergem până la Betlehem și să vedem ce ni s-a spus și ce ne-a fost cunoscut de Domnul. Într-o zi ca aceasta, când Dumnezeu vorbește, mai suntem noi interesați să vedem cum este starea noastră înaintea lui Dumnezeu? Să vedem din toată inima, să înțelegem ce a vrut Dumnezeu de fapt să ne comunice. Oamenii aceștia simpli, păstorii aceștia de pe câmpia Betlehemului, au fost gata să meargă acolo și să vadă pruncul, să vadă părinții. Și mă rog ca într-o zi ca aceasta să mergem cu toții. Vă invit pe toți să mergem la Iesia Betlehemului și să vedem pe Domnul Iisus Hristos. Și când plecăm din locul acesta, să plecăm așa cum au plecat păstorii, plini de bucurie și să spunem și altora cât de minunat este Domnul nostru. Slăvit să fie numele Lui Iisus. Amin. Doar un grup de oameni au fost interesați. Păstorii, magii, am spune noi, Simeon, Ana, dar ideea spirituală o numește așa: că în casa de poposire, pentru acela care este Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos Domnul, acela care a spus că este Dumnezeu Emanuel cu noi, n-a fost loc pentru El. Într-o zi ca aceasta, credeți că oamenii își deschid casa pentru Iisus? Credeți că într-o zi ca aceasta, Iisus găsește la noi inima deschisă pentru El? Ca El să poposească în viața noastră și în inimile noastre? Numai dacă este așa, poți să te numești fericit de acela care ne poate da fericirea. Slăvit să fie Domnul! Amin. Dar dacă nu e așa, ar trebui să stai pe gânduri și să înțelegi că într-o zi ca aceasta îți vorbește Domnul. Și Domnul nu vrea altceva decât să-ți deschizi inima. S-a spus aici, de nimic altceva. Dumnezeu nu este interesat la oameni, că noi nu avem cu ce să-L impresionăm. Singurul lucru pe care îl vrea Dumnezeu de la om este să-i dăm inima. Amin. Fiule, dăm ce? Inima ta! Mă rog ca în această zi toți care suntem aici, toți, să-i dăm inima Domnului. Amin. Să aibă loc Domnul în ea. Să dea Domnul afară. Mai e mult să dea Domnul afară. Ascultați, Dumnezeu vorbește. Duhul lui Dumnezeu este la lucru și asta. Slăvit să fie Domnul. Este încă multă murdărie în inima noastră. Frați și surori, rugați-vă Domnul să dea murdărie afară. Dumnezeu să curățească ce trebuie să curățească. Pentru că numai când este curată inima, acolo vine Domnul. Și acolo își găsește plăcere Domnul. Acolo este stăpân Domnul. Acolo poate să fie Domnul conducător. Altfel nu. Ne dorim Duhul Sfânt. Atâta timp cât e murdărie, acolo nu vine Duhul lui Dumnezeu. Pentru că Duhul lui Dumnezeu este un Duh Sfânt. Amin. El vine acolo unde tu îți dorești ca Iisus să facă curățenie în inima ta. Amin. Și mă rog în această zi de sărbătoare să plecăm și cu gândul acesta. Vreau ca în inima mea să locuiască Iisus. Amin. Amin. Vreau ca în inima mea să fie o inimă curată, curățită de acela care poate să facă curată. Numele Lui este Iisus Hristos Domnul. Sângele Lui, sfânt și curat, s-a vărsat la lemn, la Calvar, la Golgota, pentru păcătos ca și mine și ca și tine. Nu te poți simți un om curat dacă nu te-a curățit Domnul. Poate te-au curățit alții, te-au stropit alții, mai știu eu cu ce. Singurul care poate să aducă curățire în viața noastră este sângele de la Calvar. Este sângele Domnului Iisus Hristos. Ce minunat este Dumnezeu! Aș vrea doar câteva lucruri pe scurt, că timpul este foarte înaintat și n-aș vrea să obosesc pe nimeni. Să vorbesc despre un Crăciun fericit. Ce ar trebui să înțelegem într-o zi ca aceasta? Sau ce ar trebui să facem ca Crăciunul pe care noi sărbătorim să fie un Crăciun fericit? Primul lucru care trebuie să facem este să-i facem loc Domnului Iisus Hristos în viața noastră. Iisus a venit să schimbe vieții. Acum ascultați de ce? Pentru că numai o viață schimbată de Domnul poate să ajungă acolo unde deja Domnul este.
Aleluia! Amin. N-a venit Domnul să aducă cerul pe pământ și să rămână cerul lui Dumnezeu Sfânt într-o lume din asta așa de păcătoasă. Ci Iisus Hristos, atenție, a venit ca să ne arate cum trebuie noi să trăim în lumea aceasta, pentru că în urma trăirii noastre, atunci când va veni dreptatea și judecata lui Dumnezeu dreaptă, să pot să fii găsit bun pentru cerul lui Dumnezeu. Și oamenii care vor fi găsiți bun înaintea cerului lui Dumnezeu, vor merge în cerul lui Dumnezeu. Selecția aceasta nu o fac oamenii, pentru că nu au capacitate, nu sunt în măsură. Singurul care este în măsură este Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui. Și selecția aceasta o vor face îngerii lui Dumnezeu. Și dacă ți-ai dat toată strădania și dacă ai trăit responsabil pentru viața aici pe pământ și ai făcut ca totului tot, viața ta să fie o viață plăcută după voia lui Dumnezeu, Dumnezeu crede în dreptatea Lui, dreptul vieții tale va spune, vino în cerul meu. Ai dreptul să mergi în cerul meu. Dacă nu, iată. Nu sunt decât două locuri unde poți să-ți petreci veșnicia. M-a întrebat cineva. În mod foarte solemn m-a întrebat cineva săptămâna aceasta. Ce înseamnă de fapt pocăință? Nu mai înțelegea lucrurile sub nicio formă, dragii mei. Care suntem aici, vreau să vă spun astăzi că Dumnezeu vorbește, așa mi-a vorbit și mie și m-am stat și m-am gândit ce pot în calitate de păstor, ca slujitor al lui Dumnezeu, care mă sfătuiesc să trăiesc curat, sfânt pentru Domnul, să-L onoresc prin viața mea pe Dumnezeu. Ce răspuns pot să dau acestui om? Că suntem buni de tot la pus de întrebări. Dar atenție, m-aș bucura când oameni ca aceștia și voi care sunteți să vă confruntați cu asemenea întrebări. Ce înseamnă de fapt a fi cu adevărat pocăit? Nu siglă! Atenție mare, aici e diferența. Ce înseamnă să fiu cu adevărat un copil de Dumnezeu? Vreau să vă dau un răspuns. Numai cine are o viață transformată, schimbată de acela care este Iisus Hristos Domnul, numai acela este pocăit. Amin. Și acum tu care ești azi aici în casa lui Dumnezeu, e singurul responsabil înaintea cerului și nu știi ce ziua de mâine și aș vrea să-ți dai un răspuns în dreptul vieții tale. Și să vezi cam cum stai cu Dumnezeu, cum stai cu trăirea, cum stai cu vorbirea, cum stai cu faptele. Pentru că noi zicem că Iisus Hristos este tiparul nostru de viață. Aleluia! Noi nu ne ghidăm după eu știu cine. Noi ne ghidăm după Domnul nostru. Domnul Iisus Hristos vine din cerul lui Dumnezeu, din sfințenia lui Dumnezeu, acela care este din veșnicie în veșnicie și vrea să ne arate cum trebuie să trăim ca să putem, la sfârșitul vieții noastre, să putem să mergem în cerul lui Dumnezeu. Și mă gândeam ce-i spun acum acestui om. Știți ce mi-a spus Duhul lui Dumnezeu? Iisus a venit să schimbe viața. Dacă viața ta este schimbată de Domnul Iisus Hristos, dă-i slavă lui Dumnezeu și spune din toată inima, eu sunt un copil al Domnului. Dacă tu trăiești altfel de cum ai trăit până l-ai cunoscut pe Domnul, dacă în viața ta nu mai există păcat, dacă viața ta este o viață curată, numește-te copil de Dumnezeu, îți dă dreptul Dumnezeu să te numești așa. Dar dacă nu mai spune că ești pocăit. Cum se împacă întunericul cu lumina, dragii mei? Simțiți prezența lui Dumnezeu? Simțiți cum Dumnezeu îl vorbește fiecăruia dintre noi? Într-o zi ca aceasta trebuie să ne cercetăm. Eu nu vă chem la vreo denumire a bisericilor în ziua de astăzi, care sunt poate deja mii în lumea aceasta, de creștini. Eu vă chem la o viață trăită și schimbată de acela care a venit să schimbe viața oamenilor. Numele Lui este Iisus Hristos Domnul. Și dacă tu poți să spui în dreptul vieții tale, eu mi-am deschis inima pentru Domnul, în inima mea locuiește Domnul, inima mea este curățată de Domnul, viața mea este
vă aduc doar niște cânturi. Dar Dumnezeu mi-a spus altceva să vă spun. Trebuie să ne pocăim, iubiții lui Dumnezeu. Trebuie să existe în viața noastră dorința aceea de a trăi viața curată, cu sfântă, spălată de sângele Domnului Iisus Hristos. Și am dat slavă lui Dumnezeu că am putut să dau un răspuns care l-am primit înștiințat de Duhul lui Dumnezeu. Pe moment n-am știut ce să spun. Și am stat și m-am cercetat și eu în viața mea. Și dacă stați și noastră și vă cercetați, o să vedeți că mai sunt lucruri acolo care nu sunt în regulă. Într-o zi ca aceasta, Dumnezeu vrea să venim cu inima noastră în fața Lui. Eu știu că e greu. Eu știu că nu vreți. Am spus cuiva așa. Când ești gata să predici pocăința, tot timpul vei plăti un preț. Lui Ioan Botezătorul i-au tăiat capul. Dar știți de ce? Pentru că a vestit și a propovăduit Evanghelia lui Hristos și pocăința oamenilor. Un singur lucru la oameni nu le place. Nu le place pocăința. Mă rog ca în locul acesta Dumnezeu să găsească oameni care să iubească pocăința. Să găsească oameni în locul acesta bunul Dumnezeu care au o viață schimbată de acela care a venit să schimbe vieții. S-ar putea ca în inima ta, chiar în momentul acesta, iubite ascultător, să fie o inimă umplută cu altceva. Vreau să spun că pentru tine este o pierzare enormă. Atâta timp cât rămâi cu o inimă umplută de alte lucruri, nu umplută de acela care vrea să ne umple, de pace și de bucurie și însuși să o stăpânească El, adică Iisus Hristos Domnul, tu ai o pierdere enormă. Riști să pierzi veșnicia lui Dumnezeu. Iisus vrea să deschizi inima pentru mântuire. Și mă rog ca în această zi, toți care suntem aici, să ne mai deschidem încă o dată larg pentru Domnul nostru. Amin. Și să primim încă o dată larg pe acela care este sărbătoarea noastră. Și atunci, chiar din momentul când vei pleca din locul acesta și ai decis așa, chiar acum ai decis în dreptul vieții tale, ca în inima ta să locuiască Domnul Iisus Hristos, să dea rău afară, să dea murdărie afară, Dumnezeu garantează o sărbătoare fericită și pentru tine. Dacă nu e așa, dai mâna cu cei care își spun sărbători fericite și Crăciun fericit, dar n-au nimic de a face cu Iisus Hristos. Mulțumesc Domnului că și în sensul acesta mi-a vorbit Domnul în seara aceasta. Ce ai așteptat? Să spune că cele mai frumoase lucruri în lume sunt, sau este, care perioada cea mai frumoasă este perioada de așteptare. Și noi, care am așteptat această sărbătoare, nu mai crevați copii, că ei probabil le-au arătat la părinți. Știți că făceau copii, nu știu cum mă fac gând. Și ne aduc aminte și aminte. Că mai e un pic. Cum așteaptă și ce așteptăm noi zilele de astăzi? Așteptăm cadourile? Așteptăm mesele întinse? Brazii împodobiți? Luminițele să fie peste tot? Vedeți? Pentru unii, sărbătoarea atunci a fost tulburare. Știți cine s-a tulburat cel mai mult? Irod. Pentru că el era cineva. Știți cine se tulbură cel mai mult în zilele de astăzi? Oamenii care se cred ceva. Dar nu l-au pe Hristos. Sărbătoarea aceasta mai degrabă pentru ei este o tulburare. Nenorocitul acesta de Irod a chemat magii și a zis: ia mergeți voi, vedeți unde îi, și ascultați ce a spus. Mergeți să vedeți unde îi, ca să merg și eu după aia, ce să fac? Să mă închin. Nenorocitul ăsta de om. Că nu putem să-i spunem astăzi altfel. Și câteva versete mai târziu, vedem că Dumnezeu înștiințează pe oamenii aceștia să meargă pe alt drum, să plece, pentru că Irod avea de gând ce să facă. Să pună mâna pe acela care trebuia să fie împărat. Dar nu poate să pună mâna nimeni pe împăratul acesta.
El v-a spus săptămâna trecută, puteam merge la Ghețiman să dea înapoi. Dar slăvim numele Lui Iisus Hristos că El n-a dat înapoi. El a fost gata să meargă drumul Calvarului. Dar așteaptă în ziua aceasta să mergem și noi drumul pe care l-a trasat Domnul Iisus Hristos. Aleluia! Ăla e mai greu. Mai ales dacă nu ți-l dorești. Dar dacă ți-l dorești din toată inima, vreau să vă spun ceva. Că acel Iisus Hristos vine și îți dă ajutorul necesar. Am spus și data trecută. Unde să mergem, frate? La cine să mai mergem? Tot chemăm oamenii. Ne rugăm. Parcă suntem limitați. Limitați. Da, suntem limitați. Dar nu uitați un lucru. Iisus a spus că acelor care se vor numi ucenicii, adică care vor să urmeze pe Domnul, așa cum a spus Domnul că își dorește să fie urmat. Va fi cu ei în fiecare zi. Slăvit să fie Domnul Iisus Hristos. Și acum vă întreb, când știți că Domnul e cu voi, poate cineva să stea împotrivă? Mai putem să avem frică? După aia vă mai spun ceva, că fără lucrul acesta noi nu putem să facem lucrarea. Nu putem să mergem să le spunem alții că Hristos e Sfânt, că Hristos ne iubește, că dacă nu avem Duhul lui Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu este un Duh de putere. Mă aude cineva aici? Amin. Frați și surori, cât de puternici sunteți în vestirea Evangheliei? Atâta Duh este și dumneavoastră. Și ne-a mai dat Domnul ceva. Ne-a lăsat cuvântul Său ce Sfânt. Glorificat să fie Domnul. Resurse puternice, frați și surori. Cu astea putem merge la luptă. Cu asta ne putem face meseria. Cu asta ne putem face serviciul. Știți că în timpul serviciului oamenii nu au voie să doarmă? Când mergeți dumneavoastră la lucru, dormiți? Vă permite să dormiți. Sau să faceți alte lucruri. Dar noi care suntem servitorii lui Iisus Hristos și suntem în serviciul Domnului, oare noi ce ar trebui să facem? Să lucrăm. Amin. Astăzi vă întreb, lucrați pentru Domnul. Eu dacă v-aș spune să spuneți amin, cred că mulți n-ar putea să spună amin în locul acesta. Dacă sunt sincer cu Dumnezeu. Dar ascultați, dacă nu lucri pentru Domnul, lucri pentru celălalt. Domnul să aibă milă de noi. Amin. Ia o decizie în ziua de astăzi. Să-ți dorești din toată inima ca la Crăciunul din 2015 să fii un servitor al Domnului Iisus Hristos. Să fii un ucenic al Lui și un om care să lucrezi pentru răgirea împărăției sale. Amin. Amin. Irod tulburat și pe noi ar trebui să ne tulbure, frați și surori, lucrurile care le vedem în jurul nostru. Nu vă tulbură. Acum, soția mea este aici, Domnul să o binecuvinteze. Ea știe foarte bine că eu sunt foarte tulburat în perioada aceasta. Dar știți ce mă tulbură? Lucrurile care le văd în jurul meu. Lucruri care văd pe ce pun oamenii preț. Pentru ce se interesează oamenii la această, sau în preajma acestor sărbători. Asta mă tulbură foarte mult. Domnul Iisus Hristos spune, cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. La Crăciun Iisus a venit să poată să fie văzut. Aș vrea să te întreb. N-ai vrea să vezi pe Domnul? Amin. N-ai vrea să poți să pleci din casa lui Dumnezeu să spui, am văzut pe Domnul Iisus Hristos. Prin ochii credinței. Și Domnul a spus, cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. Îl vedem noi cu adevărat pe Iisus la acest Crăciun? Sau vedem și noi alte lucruri care majoritatea oamenilor de pe planeta aceasta le văd? Pregătiri, luminițe, cadouri, braz, zaruri. N-am nimic împotriva acestor lucruri. Pe cei care mă cunoaște știți că nu am nimic împotriva. Dar m-ar deranja dacă luminițele noastre nu ar fi numai acelea de pe grad. Numai acelea de pe gradul acela, sau eu știu unde le punem noi. Cele mai frumoase luminițe în perioada aceasta ar trebui să fiu eu și dumneavoastră care suntem copii de Dumnezeu. Amin. Și noi cu toții ar trebui să luminăm pentru Domnul nostru. Pentru că Domnul nostru și-a spus, voi sunteți lumina lumii. Aș vrea să ne mai cercetăm încă o dată. În această perioadă am fost noi mai degrabă lumini pentru oamenii din jurul nostru? L-au putut vedea Domnul, oamenii, pe Domnul în viețile noastre? Am avut noi ce să luminăm? Ne-au apropiat aceste sărbători, pe noi toți care suntem aici, mai mult de Domnul?
Sau poate chiar că unii dintre noi ne-a îndepărtat sărbătoarea aceasta de Domnul. Pentru că n-am mai avut timp de el. Rog ca Domnul să ne ajute pe fiecare să fim niște lumini pentru Domnul Iisus Hristos. Amin. Al doilea lucru care aș vrea să vedem este închinare. Când Iisus s-a născut, a avut loc un miracol în natură. Cerurile s-au deschis și a venit un înger al lui Dumnezeu care a vorbit cu niște păstori înfricoșați. Și v-am mai spus de atâtea ori. Imaginați-vă tabloul acesta. Să stai așa, oile, om fără carte, om fără prea multă cultură și dintr-o dată să vezi un înger al lui Dumnezeu. Biblia ne spune că s-au înfricoșat. Și toți care ar fi aici și am avea parte de o asemenea întâlnire, fără să ne așteptăm. Știi, una este când îți spune un bă, vezi, dacă te duci acolo, vezi, nu pune mâna pe acolo, că s-ar putea să te arzi. Ești atenționat. Oamenii ăștia nu au fost atenționați. Oamenii ăștia au fost surprinși. Și surprinderea asta a făcut-o Dumnezeu din cer. Și mă rog ca într-o zi ca aceasta să ne surprindă Domnul pe toți. Amin. Extraordinar. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că oamenii aceștia, magii aceștia, s-au dus, ce să facă? Să se închine. Poți să ai un Crăciun fericit doar dacă ești un om care să te închini înaintea celuia care a venit în lumea aceasta să fie mântuire și dar pentru tine personal. Mă rog ca toți care suntem aici să înțelegem lucrul acesta. Noi trebuie să fim niște închinători adevărați în Duh și adevăr. Niște oameni care atunci când vine sărbătoarea aceasta să nu ne intereseze altceva decât să fie o perioadă de închinare. Biserica Domnului este chemată să se închine înaintea lui Iisus Hristos. Și toți care suntem aici ne cheamă într-o zi ca aceasta Domnul să ne închinăm în zile ca acestea. Nu să sărbătorim eu știu ce, ci să ne închinăm, frați și surori. Ei nu cunoșteau teologie. Ei nu erau deștepți. Dar ei au făcut un lucru. Păstorii aceia s-au dus să vadă ce le-a spus Domnul. S-au închinat acolo și apoi au plecat plini de bucurie. S-au dus să spună mai departe. Numai când inima ta este plină de bucurie și bucuria aceasta o duce Domnul Iisus Hristos, numai atunci tu poți să mergi mai departe să le spui la alții. Ce să le spui? Ce să le spui, dragul meu, care ești azi aici? Ai sărbătorit cum ai crezut tu Crăciunul acesta. Și ai pus preț pe ce ai vrut tu. Și tu, în loc să te închini înaintea lui Iisus, ai făcut eu știu ce. Cum ai mai putea tu să mai mergi să spui și la alții? Că Iisus a venit să fie mântuire pentru tine. Nu să vedeți cum lucră Dumnezeu? Nu să înțelegeți ce vrea Dumnezeu într-o zi ca aceasta de la noi? Slăvit să fie Domnul. Amin. Noi suntem responsabili. Când Dumnezeu își trimite mesajul, ascultați, Dumnezeu din cer a comunicat cu păstorii. Dumnezeu și-a trimis comunicatul Lui. Dumnezeu a avut ce să spună. Dumnezeu are ce să spună și într-o zi ca aceasta. Ei însă au fost curioși, s-au dus acolo să vadă. Și pe noi Dumnezeu să ne facă curioși de El. De acela care este Iisus Hristos Domnul. Să fim interesați de El. Și nu de alte lucruri. Crăciunul adevărat este să te închini la Dumnezeu. Amin. Amin. Al treilea lucru este harul dărniciei. 3 magi, sau mai nu știu câți au fost ei acolo, au venit, ce să facă? Să se închină. Au venit de departe. Știți că drumul lor a fost foarte departe. Unii spun că au fost 2 ani, alții spun că au fost 4 ani, alții spun că au fost între. În orice caz a fost un drum lung. Și pentru noi s-ar putea să fie un drum lung până înțelegem un lucru foarte esențial. Dumnezeu așteaptă de la noi, cu tot ce avem, să ne închinăm înaintea Lui. Să-i dăruim Lui. Aleluia! Nu poți să-i dăruiești cu Dumnezeu așa cum vrei tu, crezând că Dumnezeu din cer primește. Nu poți să mergi cu ciurucurile la Dumnezeu, cu resturile la Dumnezeu. Nu poți să mergi cu 10 euro la Dumnezeu. Dumnezeu așteaptă timpul tău, Dumnezeu așteaptă dedicarea ta, Dumnezeu așteaptă banii tăi, Dumnezeu așteaptă devotamentul tău, Dumnezeu așteaptă
dragostea cu care vrei să slujești, Dumnezeu așteaptă să-L slujești. Și toate aceste lucruri, crezând că le faci așa la pas cu moda, ca Dumnezeu, Tatăl din cer, să accepte lucrul acesta. Și vă spun astăzi, nu, frați și surori. Dumnezeu ne cheamă pe toți să ne dedicăm cu tot ce este mai bun și mai scump înaintea lui Dumnezeu. Și tot ce facem este să facem cu scumpătate pentru acela care merită să ne închinăm. Aleluia! Amin. Așa ar trebui să se închine. Așa ar trebui să fim oamenii aceștia, să ne dăruim înaintea lui Dumnezeu. O, frate, dar numai cu atât? Și o să spun, nu numai cu atât. Dumnezeu spune că pe copilul lui, pe acela care l-a întors, pe acela care Duhul Sfânt a făcut acolo spălarea minții, metanoia. Acolo unde Iisus Hristos vine și locuiește în om. Acolo unde omul acela dorește să trăiască o viață călăuzită în totalitate de Duhul lui Dumnezeu. Dumnezeu așteaptă ceva. Dumnezeu nu așteaptă așa, de la nimeni. Cum poți să spui astăzi, într-o zi ca aceasta? Eu îl slujesc pe Domnul. Merg din an în Paște la biserică, din când în când mă mai închin lui, mai merg din când în când cu frații la rugăciune, stau și eu acolo cu ei, de-abia să mă uit în timpul acela, mă uit la ceas, ca să treacă câteva repede, că am multe de rezolvat, și să crezi că tu ești unul din acela care îmi spui, Iisus este Domnul, Iisus este Stăpânul, mintea mea este călăuzită în totalitate de Duhul lui Dumnezeu. Wow! Duhul lui Dumnezeu așa călăuzește un om. Fraților, este simplu. Este vremea cercetării. Este vremea care Dumnezeu așteaptă de la noi, într-o zi ca aceasta, să luăm hotărâri. Cum vrem să trăim de astăzi încolo. Și Dumnezeu mai face ceva. Dumnezeu dă un dar. Și darul acela este un dar spiritual. Și darul acela îl dă Dumnezeu. Mulți dintre pocăiți nici nu-și cunosc dar, nici nu știu că există dar, nici nu sunt, măcar sunt interesate de darurile acestea spirituale. Oameni buni, mai sunt talanți cu care trebuie să lucrăm. Și într-o zi pentru talanții aceștia vom da socoteală. Dumnezeu așteaptă să ne punem casa la dispoziție. Aleluia! De asta zice și spune Dumnezeu. Dumnezeu așteaptă să-ți pui mașina la dispoziție. Dumnezeu așteaptă să pui inima ta, să-i pui la Lui la dispoziția sa. Într-o zi ca aceasta ne cheamă Dumnezeu cu toții să fim aceștia închinători. Acești oameni care să luăm aceste decizii. Și Domnul spune ce este a cezarului, ce să facem? Să dăm ce a cezarului. Atenție aici, care vă jucați și cu finanțantul sau cu oamenii care sunt responsabili pentru banii noștri. Ce este al cezarului, noi trebuie să-i dăm cezarului. Și ce este al lui Dumnezeu, noi trebuie să-i dăm lui Dumnezeu. Mulți nu dă nici la cezar și majoritatea nu dă la Dumnezeu. Și totul să creadă că se numesc copii de Dumnezeu. Adică pocăiți și într-o zi ca aceasta, vin ca pocăiți în casa lui Dumnezeu, prezintă, sărbătoresc pe Domnul Iisus Hristos. Înțelegeți și așteaptă Domnul într-o zi ca aceasta de la toți dintre noi? Doamne, ajută-ne să fim așa cum Tu aștepți să fim. Și al treilea lucru este mărturisirea. Și nici asta nu ne place. Timpul s-a scurs, este foarte îndepărtat. Îngerii, spune cuvântul Lui Dumnezeu, că au mărturisit. Astăzi, în cetatea lui David, mi s-a născut un mântuitor. Păstorii s-au dus de grav acolo, au văzut și după aceea au plecat plini de bucurie. Să vestească și ei la alții. Când ai spus o ultimă oară, cu toată bucuria din suflet, cum ți-a schimbat Domnul Iisus Hristos și viața ta? Dacă e schimbat-o, bineînțeles. Cum ai spus, sau când ai spus ultima dată, că Dumnezeu a făcut un cadou pentru întreaga omenire? Și cadoul acesta este însuși Domnul Iisus Hristos, care într-o zi ca aceasta vrea să fie și cadoul tău personal. Iisus a venit ca să aducă mântuire. Iisus a venit ca să ne arate cum trebuie să trăim. Ca într-o zi, când va reveni pe norii cerului, să poți împreună cu mireasa, cu biserica răscumpărată, cu oamenii care au ales să trăiască cu Domnul lor și pentru Domnul lor, să lărgește împărăția acelora care este Dumnezeu din veșnicie în veșnicie. Fie ca Bunul Dumnezeu, într-o zi ca aceasta, să ne ajute pe toți. Să înțelegem că un Crăciun fericit, iubiții lui Dumnezeu, este doar Crăciunul acela. Dacă i-am permis Domnul Iisus Hristos să ocupe loc și în inima noastră. Să ne deschidem viața pentru Domnul. Dacă am înțeles că doar oamenii care vin și se închină înaintea celuia care este Iisus Hristos Domnul,
Oamenii care sunt gata să dăruiască Domnului tot ce este mai bun. Tot ce este mai bun. Și apoi, un Crăciun fericit este acela, când plecăm din casa lui Dumnezeu astăzi, să mai sunați și pe alții. Să le spuneți cât de bun este Domnul. Să le spuneți cât de minunat este Domnul. Să le spuneți că Domnul iubește și pe ei. Și că Domnul vrea să-i mântuiască și pe ei. Și zic ca Domnul să ne ajute pe toți. Și slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu. Ce-ar fi acum să ne ridicăm cu toții în picioare și atingi de cuvântul lui Dumnezeu. Dacă sunt persoane în locul acesta aici care hotărăsc din ziua de astăzi să-și deschide inima pentru Dumnezeu, care au înțeles că un Crăciun fericit este doar Crăciunul acela în care ți-ai deschis inima ca Domnul Iisus Hristos să ocupe loc. S-ar putea cândva să o fi deschis, dar s-ar putea ca această inimă să fie încă o inimă plină de murdărie, o inimă plină de lucruri care nu-i plac lui Dumnezeu. Și ai vrea ca astăzi, într-o zi ca aceasta, acum, așa cum stăm cu toată biserica, cu capul aplecat și ne rugăm, ca Dumnezeu să-ți curățească inima. Ca să ai și tu parte de un Crăciun fericit. Dacă este cineva aici care încă inima lui încă nu este curată, dar dorește ca inima lui să fie curățită de însuși Domnul Iisus Hristos, acela pe care noi într-o zi ca aceasta îl sărbătorim, îl rog în numele Domnului să ridice o mână sus. Glorie lui Iisus. Mai este cineva aici care dorește să primească pe Domnul Iisus Hristos în viața lui, știind că orice ar face pe puterile lui, n-ar putea să-și curățească inima. N-ar putea să facă curățenia aia de care trebuie să fie făcută în inima aceea în care să locuiască Domnul Iisus Hristos. Mai este cineva aici, în numele Domnului Iisus Hristos? Întreb, este cineva aici care vrea să primească pe Domnul și să curățească inima? Sunt oameni aici, slăvit să fie Domnul. Dumnezeu este la lucru, frate și soră. Biserica se roagă. Sunt oameni în locul acesta aici care până acum nu l-au slujit așa cum trebuie să slujească pe Dumnezeu. Au venit numai cu ciorugurile, cu resturile înaintea lui Dumnezeu. Sunt oameni aici care astăzi, fără să fie rușine de nimic, și doar în smerenie și în recunoștință pentru acela care este Dumnezeu Sfânt, să vrea din toată inima să-L slujească pe Dumnezeu cu tot ce are mai bun, să ridice o mână sus. Glorie lui Iisus. Glorie, tot mai multe mâini vor ridicate. Mai este cineva aici care vrea din ziua de astăzi să spune, Doamne Iisuse, Tu n-ai venit numai să te naști pe câmpia Betleemului. Tu ai fost gata să mergi și să mori pentru păcatele mele. Tu ai fost gata să mergi la Calvar și să mori în locul meu, pentru că altfel trebuia să mor eu. Dar Tu ai murit în locul meu și ești jertfă de ispășire pentru păcatele mele. Mai este cineva aici care vrea să slujească pe Dumnezeu cu curăție de inimă? Glorie lui Dumnezeu. Mai este cineva? Dumnezeu este la lucru, frați și surori. Șoapta lui Dumnezeu de fiecare dată este clară. Dumnezeu niciodată nu lasă lucrurile neînțelese. Gândiți-vă acum, pe câmpia Betleemului au fost păstorii aceia care nu aveau carte. Dumnezeu din cer a ales ca oamenii aceia să fie primii oameni de pe globul acesta care să audă vestea bună a lui Dumnezeu. Care să spună astăzi, în cetatea lui David, se va naște Mântuitorul care este Hristos Domnul. Frați și surori, Dumnezeu e la lucru. Nu trebuie să fii un om deștept. Trebuie doar să auzi vocea lui Dumnezeu. Și dacă vocea lui Dumnezeu ți-a vorbit, Dumnezeu așteaptă într-o zi ca aceasta să iei o decizie. Mai sunt oameni aici care doresc să spună de astăzi începând, eu vreau să lucru pentru Împăratul cu tot cea mai bun, cu tot cea mai scump, pentru că El merită, El a dat locul cea mai bun și mai scump pentru mine. Dacă mai este cineva aici să ridice o mână sus. Dumnezeu la lucru, slăvit să fie Domnul. Mai este cineva aici? Dacă este cineva aici, slăvit să fie Domnul. Dacă mai este cineva aici care spune așa, de astăzi începând, nu vreau să treacă nicio zi, ca să nu spun și altor oameni despre vestea bună lui Dumnezeu, despre ceea ce a făcut Dumnezeu în viața mea, despre felul cum Hristos mi-a schimbat viața și m-a dat dreptul să mă numesc copil de Dumnezeu. Sunt oameni aici care vor să ia această decizie și să-L mărturisească pe Domnul. Aleluia! Mai sunt alți oameni. Glorie lui Iisus! Glorie lui Iisus! Dumnezeu la lucru, frați și surori. Noi ne rugăm, toată lumea se roagă. Biserica se roagă cu capul plecat. Domnul Dumnezeu e la lucru. Dacă ești în prezența lui Dumnezeu și Dumnezeu ți-a vorbit și totuși nu ești gata să iei nicio hotărâre,
S-a născut Iisus cu adevărat în inima ta? Este Iisus Hristos astăzi sărbătoarea pentru tine? Decizi iar un an să aștepți până vine din nou Crăciunul, dacă Dumnezeu mai îngăduie zile la viața ta? Ca la anul din nou să fii unul dintre aceia care să sărbătorești sărbătoarea nașterii Domnului, Crăciunul acela care să n-ai nimic a face cu el și cu adevărurile lui Dumnezeu. Este cineva aici care spune, nu, acum am înțeles lucrul acesta. Numai dacă astăzi îmi deschid inima, numai dacă astăzi îi dau voie lui Iisus să intre în viața mea, numai atunci eu pot să plec fericit din locul acesta. Numai atunci Crăciunul acesta este un Crăciun fericit. Dacă este cineva, să ridice o mână sus. Aleluia! Dumnezeu e la lucru, frați și surori. Când Dumnezeu vorbește, omul normal nu poate să rămână nepăsător. Numai păcatul te desparte de Dumnezeu. Numai dacă accepti păcatul în viața ta, să domnească, să stăpânească în viața ta, să te despartă de Dumnezeu. Crezi ca și pocăit că tu ai o relație cu Dumnezeu vie, dar tu de fapt nu ai nimic cu Dumnezeu, că ești despărțit dintr-un zid puternic. Păcatul este puternic, dar Dumnezeul nostru este și mai puternic. Aleluia! Amin. Haideți să luăm astăzi cu toții decizii, toți care suntem aici, și să spunem, Doamne Dumnezeule, eu vreau să fiu un închinător adevărat al Tău. Eu vreau de fiecare dată la această sărbătoare să nu fac nimic altceva decât să mă închin înaintea lui Iisus Hristos. Perioada aceasta să mă apropie de Domnul, să mă asemăn mai mult cu Domnul, să fiu o lumină pentru cei care trăiesc în întuneric. Apropo, la sărbătoarea aceasta Dumnezeu din cer a hotărât să aducă lumina pe pământ, pentru că cu toții trăiam în întuneric. Mai este cineva aici care vrea să ia o decizie pentru Hristos, indiferent de care este ea. Le-ați auzit toate. Lucrurile acestea vă fac să aveți un Crăciun fericit. Este cineva aici care mai vrea pentru ultima dată să ia o decizie pentru Hristos Domnul? Să ridice o mână, indiferent care este ea. S-ar putea să fii pocăit de 20 de ani. Dar astăzi Dumnezeu în mod special să spune că dacă tu rămâi între ei a ta care ești așa, în ziua aceea când ai ajunge pe mare, îngerii mei vor spune că nu ești vrednic pentru împărăția mea. Dacă vrei să ajungi cu tot din adinsul în cerul lui Dumnezeu care este curat și sfânt, într-o zi ca aceasta Dumnezeu își cere să dorești din toată inima ca sângele Domnului Iisus Hristos să te curățească de orice păcat. Și apoi prin puterea Duhului să trăiești sfânt și curat pentru Stăpânul, pentru Domnul, pentru acela care este Iisus Hristos Domnul, slăvit să fie numele Lui. Întreb pentru ultima dată, mai e cineva care vrea să ia o hotărâre după sau altul? Aleluia! Mai este cineva? Aleluia! Mai este cineva? Aleluia lui Hristos! Mai este cineva? Glorie lui Iisus! Dumnezeu la lucru! Nu rămâneți nepăsători, frații mei! Noi vrem să avem un Crăciun fericit și fericirea aceasta nu poate să facă decât Hristos să aducă în viața noastră. Doamne Iisuse Hristoase, ne închinăm înaintea Ta. Slăvim numele Tău. Îți mulțumim că ai fost gata într-o zi ca aceasta să vii lumea aceasta, Doamne. Nu o să putem să înțelegem niciodată dragostea aceasta. Nu o să putem să înțelegem niciodată planul Tău, Dumnezeule Mare. Doamne, știm și realizăm de multe ori că ne iubești într-o anumită măsură. Dar proclamăm în locul acesta că iubirea lui Dumnezeu este o iubire veșnică. Aleluia! Doamne, ne-ai cuprins pe mulți dintre noi în iubirea Ta. N-avem niciun merit. Glorie Ție, Doamne Dumnezeule! Doamne, sunt oameni care astăzi au auzit vocea Ta.
Doamne, că ne-ai făcut un dar așa de minunat. Dar îți mulțumim, Iisuse Hristoase, că peste darul acesta Tu ești cel mai mare dar. Tu ești cel mai minunat dar. Tu ești darul nespus de mare. Tată din ceruri, fie numele Tău binecuvântat pentru lucrarea aceasta. Ajută-ne cu toții să plecăm cu Tine în inima noastră. Ajută-ne, Doamne, să Te mărturisim în fiecare zi. Ajută-ne, Doamne, să fim oamenii aceia de care Tu să Te folosești. Doamne, barca Ta e barcă goală. Sunt atâția oameni care trăiesc încă întuneric. Sunt atâția oameni care trăiesc încă necunoștință de Domnul Iisus Hristos. Sunt atâția oameni care încă nu știu ce înseamnă darul lui Dumnezeu pentru omenire. Doamne Iisuse, fă ca această biserică să fie o biserică formată din oameni care să lucre pentru Tine, să lucre pentru Împăratul, să umple barca, Doamne. Și atât timp cât suntem în barcă, vrem ca barca aceasta să fii Tu, capitanul, Doamne Iisuse. Tu să fii capul, Tu să o conduci și orice ar veni, Doamne. Știm că El nu se va răsturna, că la când mai este Iisus Domnul. Aleluia! Doamne, îți mulțumim pentru ziua aceasta. Binecuvântăm numele Tău, Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul și Dumnezeu Duhul Sfânt, în veci de veci. Amin. Amin.